Hei, salutări prieteni, eu sunt Cristi și am revenit cu un episod de Car Parking, facem roleplay. Și să vă spun de pe acum, vreau să dați like, să dați subscribe la acest canal și să activați clopoțelul în caz de mai filmăm episoade noi și să primiți notificare. Deci, de data asta în seria noastră de roleplay, ne-a chemat șeful, m-a angajat ca polițai și să mă duc până la el, să iau mașina de poliție și să patrulez în oraș. Nu o să căutăm și chiar așa de bine. Dar am înțeles că șeful nu este acolo, deci aștept până vine mașina de poliție, eu am ținut. Eram pe avarii pus. Și să scrieți în comentarii dacă vreți să mai postez seria noastră de Car Parking Roleplay. Sper că să fie aici. Din păcate nu știu, trebuie să aștept. Deoarece aici este locul nostru de întâlnire și o să revenim când o să ajungă șeful. Și gata, prieteni, a ajuns și șeful cu mașina de poliție, deci azi că nu mai patrulez. Azi doar să mă duc până acasă și după aia să mă întorc în oraș înapoi. Și o să încerc și așa, tura mea s-a terminat deja, dar o să încerc să mai patrulez. Fac niște patrulări în oraș. Ok, deci o să mă duc eu până la supermarket prima oară. Ok, și așa, dacă e trafic ceva, o să dăm cu sirenele și o să elibereze traficul. Și după cum vedeți, am dat și noi sirenele și am ales că mai de la acest supermarket. Și eu o să am o presiune să vin de ce spune Advante rău. Ok, deci ok, frate, deci supermarketul este mai în față, mi se pare, deoarece nu știu ce să mergi bine și nu am greșit locul. Trebuie să fac la stânga acolo. Și după cum am înțeles de la șeful, aici erau niște băieți cu mașina care dădeau și niște drifturi pe și am înțeles. Și azi să vin și eu până la supermarket să văd dacă mai sunt. Și așa eu aveam drum până la supermarket, deci
Așa, deci o să intru și eu până în supermarket să-mi cumpăr ceva de mâncare și o să mă duc acasă cu ele și poate să mai fac plec. Că știu pe acolo, printre vecinii mei, sunt cam certuri multe. Și nu cafea. Ok. Aici vreau. Să-mi iau așa. O sticlă de Coca-Cola. Și mai trebuie să iau, mi se pare, în casă niște făină, ulei, trebuie să iau. Oh. Și în acest episod o să vă arăt și un bug la casă. Ok, deci ulei, așa, și o sticlă de ulei. Și trebuie să mă iau și cafea, deoarece nu mai am acasă. Așa, gata. Stai așa să iau pe partea cealaltă. Așa, gata. Fac. Ok, 30 de dolari. Gata. O să mă duc acasă, băieți, și o să vă arăt și un bug șmecher al casei. Și să scrieți în comentarii dacă vă place seria noastră de roleplay. Deci ok, și ca să mai se drept înainte. Deci, efectiv, bug-ul ăsta care v-a povestit eu despre el nu este un bug chiar să ne interesant, dar am auzit și eu de la cineva, de la un prieten, că și el treacă car parking și a încercat să facă bug-ul ăsta și a mers. Și vreau să încerc și eu să văd dacă merg. Ok, și de aici o să ne teleportăm direct acasă. 3, 2, 1. Gata. Ok. Deci, ok, am dat peste azorel. Nu naiba câine, nu mai aici. Stați așa. Să văd dacă mie reușește. Și am înțeles că mă bagă direct în bucătărie acest bug. Și am înțeles că trebuie să mă duc la ultimul geam. Deci, efectiv, trebuie să stau lipit de geam. Dar pățește mașina niște avarii. Ok, deci o să încerc din nou. Deoarece deci trebuia să pun mașina invers. O descui din nou. Și
dacă nu este acest bug, o să lăsăm cumpărăturile în casă și cred că acum o să ne iasă. Acesta este bug. Gata, mi-a reușit. Și o să las cumpărăturile și aici în bucătărie. Și cu asta se cea acest episod de Car Parking Roleplay. Și să scrieți în comentarii dacă vreți să mai postez episoade de Car Parking și vreau să dați like și un subscribe la acest canal și să activați clopoțelul să primiți notificări atunci când filmăm sau intrăm live.